Deci toate aceste cerințe cumulativ denotă faptul că la elaborarea cerințelor caietului de sarcini, organizatorii concursului și-au depășit atribuțiile. Intenționat ori nu, urmează să se expună organele competente, nu vom da noi calificativ, noi doar am făcut o analiză din punct de vedere a respectării cadrului legal și am expus toate acele încălcări în acel denunț care a fost depus astăzi la Centrul Național Anticorupție și sperăm la o anchetă obiectivă ca să nu fie acea situație cu care noi ne-am confruntat anterior, atunci când erau organizate diferite comisii de anchetă, cum a fost transmis aeroportul, în baza la ce criterii, dacă a fost respectat cadrul legal. Noi astăzi suntem în situația când putem preveni un act de corupție sau o licitație organizată. Este de ajuns ca noi să călcăm pe aceleași greble care au călcat predecesorii. Noi am hotărât să prevenim. Noi nu zicem sau nu menționăm nici o persoană fizică sau juridică, noi doar am reiterat acele încălcări pe care le-am deconspirat în acest caiet de sarcini.